bine am găsit de data asta iar joculețul acesta. Ați scris că iar pe mine să de Sister Location. V-ați înțeles. Îmi place joculețul acesta. În episodul următor poate vă arăt până pe Sister Location cum e la sfârșit. What's so? Ok. Wow. What's so? Fără la sfârșit, dar tot cu click, cu mouse, tot. Îmi place că vă mai bine. Chiar dacă nu este mouse acum, la jocurile ăștia nu-i bun cu mouse. Doar la până pe Sister Location e bun cu mouse. Și îmi bag mouse-ul iar prin casetofon. Și iar putem să avem mouse. Și subscribe. Crede că mor, nu? Outful. Fallout. You. Fallout you. Fallout you. Băgăm nici piciorul în gâdarea. What's up? Nu-mi place joculețul acesta. Tot e distrusie, Wessel. Hai repede până nu mi-ajunge biluța aia albă în urmă. Oh, wei. O trecut? Nu a trecut. E o trecut. Acum, add fuel. Nu am fuel nici bostră, ce să mă folosesc? Zis. 330, hai. Awesome. Oh no, you want some awesome. Well, este-i. Sau nu l-am folosit pe tot, da. Nu știu și ceva ce am terminat. Bine, bine. Low kid. Oh, da. Eugenia. Nu vreau să fac reclamă. Eugenia. Ce mă? Așa puțin, doar 3 linii și am făcut. Da, bine așa. Ziua 29. Maxit. Nu-mi place jocul. Foarte mult. Mi-mi place.
What's up? Asta îmi place. Eugenie! Fac reclamă la Eugen. Eugenie! Și asta îmi place de Eugen. Eugenie! Bagă-te și bagă mâna. Așa. Eugenie. Bagă mea și sus sau. Eugenie, nu. Nu, Eugen. Hai că fac așa, uite cum arăt. Și uite cum dau cu roțile mele. Eugenie! Eugenie! Ai! $390 de bani, ok. Ziua 30. The boost. Eugenie, ce acolo? What's up? Eugenie, bă, mia! Wow! O stimare hack. Media. Filmăm. Și cam atât o azi cu acest minunat episod. Nu uitați să apăsați butonul like dacă v-a plăcut. Și abonați-vă dacă v-a plăcut. Și un comentariu m-ar ajuta foarte mult. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!